Uite ce am făcut eu aici! Tartă de lămâie. Hai să-ți arăt cum se prepară. Tapițăm forma cu hârtie de copt, un pahar jumătate de făină, un pachetel de zahăr vanilinat și 3 linguri mari de zahăr și 180 de grame de unt. Preparăm această compoziție pentru blat. Formăm blatul, deci fac bordurile, le tai un pic și din ce rămâne fac fundul la blat și îl pun la copt. La copt 15 minute. După 15 minute scot blatul, scot greutățile, găuresc cu furculița și mai coc 10 minute. Separ 5 gălbenușuri de albușuri. Într-o cratiță pun un pahar jumătate de apă și pregătesc zestul la 3 lămâi. Voi avea nevoie și de sucul la 3 lămâi. În această compoziție adaug un pahar de zahăr, 2 lingurițe mici de esență de lămâie, 6 linguri mari tasate de amidon și amestec bine. Pun la foc până se îngroașă din această compoziție. În gălbenușuri adaug 2 linguri mari și le temperez gălbenușurile, după care le adaug în compoziția inițială. Mai pun 75 de grame de untișor și mai coc la foc mediu încă vreo 3-4 minuțele și astup cu un capac sau cu o farfurie. La gălbenușuri adaug 5 linguri mari de zahăr, 2 lingurițe de vanilie și bat până se face, deci soft pix. După care asamblez pe blatul copt, pun compoziția de cremă de lămâie, ea fiind fierbinte, peste ea pun deci acele albușuri bătute și pun la copt vreo 20 de minute la foc mic. După care îl țin la frigider minim 8 ore. Poftă bună!